Hey people! Eu sunt Pink Rose, iar în acest videoclip vom vorbi despre cartea Iubita Comandantului de Pam Jenoff. Iubita Comandantului este o altă carte scrisă pe subiectul celui de-al doilea război mondial, unul dintre subiectele mele preferate. O puteți găsi la editura Litera în colecția Blue Moon. Pam Jenoff, autora cărții, este în același timp și scriitoare și avocat, dar și profesoră de drept la Universitatea Rutgers. Scrie atât povești de dragoste, cât și romane istorice. Ea locuiește în afara Filadelfiei cu soțul și cei 3 copii. Cartea a apărut în anul 2007 și de-abia anul acesta a fost tradusă în limba română. Povestea o are în prim plan pe Emma Bo, o tânără de 19 ani, căsătorită cu puțin timp în urmă, cu Jacob, un tânăr cu mult curaj, care este hotărât să lupte alături de rezistență împotriva germanilor. Într-o seară, acesta pleacă, lăsând-o singură pe Emma. Ea își caută părinții și află că aceștia se află într-un ghetou. Se duce după ei, iar din acel moment locuiesc toți 3 împreună, în niște condiții greu de imaginat. Ghetourile erau niște cartiere îngrădite, prin care germanii încercau să-i separe pe evrei de non-evrei sau de alte comunități evreiești. Germanii au creat cel puțin 1143 de ghetouri în teritoriile estice ocupate. Mulți evrei făceau găuri în zidurile din jurul ghetoului, furișându-se afară și încercând să facă rost de medicamente, mâncare sau arme. Tot ceea ce s-a întâmplat în acea perioadă a fost un adevărat coșmar pentru evrei, ceva ce nu poate fi uitat sau șters din amintirea lor. Părerea mea e că ar trebui să fim mult mai recunoscători pentru timpurile pe care le trăim, pentru că nu ne confruntăm cu tot ceea ce s-a întâmplat în trecut. Deși încă există unele țări micuțe care sunt în război, care sunt atacate de alte țări mai mari pentru resursele lor, totuși țări cum suntem noi, România sau alte țări mai mari, suntem totuși cât de cât în siguranță. Reluând, soțul Emei, împreună cu niște prieteni din rezistență, au reușit să o ajute pe Emma să evadeze din ghetou și să o ducă în siguranță la mătușa lui Jacob, Crisia. Din acel moment, viața ei s-a complicat mult mai mult, pentru că a fost nevoită să adopte o altă identitate, să trăiască sub un alt nume și să joace permanent un rol. Ea a făcut cunoștință cu comandantul Rich Walter, care din prima clipă s-a îndrăgostit de ea și a propus să lucreze pentru el ca și asistentă personală. Pe parcursul cărții veți putea observa cum evoluează această relație și modul tragic în care ea se va termina. Dacă ar fi să folosesc 2 cuvinte pentru a descrie această carte, ar fi emoționantă și tragică. Nu consider că am găsit informații noi în această carte față de celelalte cărți pe care le-am citit, cu excepția termenului de ghetou și a tot ceea ce a reprezentat el. Nu mi-a plăcut faptul că la finalul cărții câteva personaje mor, ceea ce a făcut toată acțiunea și mai tragică. Nu mi-a plăcut felul în care s-a terminat, deoarece mă așteptam ca acțiunea să continue. Mi-aș fi dorit mai multe detalii, mai multe informații despre ceea ce s-a întâmplat la sfârșit. Dar, din câte am înțeles, această carte face parte dintr-o serie de 3 cărți. Prima carte fiind Fiica ambasadorului, a doua fiind aceasta Iubita comandantului, iar a treia Soția diplomatului. Din păcate, cele 2 nu au fost încă traduse în limba română, dar sperăm că se va întâmpla în viitor. Nu știu motivul pentru care doar aceasta a fost tradusă în limba română. Poate cei care s-au ocupat de carte nu și-au dat seama sau chiar nu știu să vă spun motivul. A fost o carte destul de interesantă,
cu un impact emoțional și care chiar merită citită. Autoarea a făcut o treabă destul de bună prin tot ceea ce a scris, prin toată povestea pe care a creat-o pentru noi cititorii și pur și simplu întotdeauna voi fi atrasă de cărțile care spun povești din război sau care vorbesc despre toate atrocitățile care s-au întâmplat în trecut, deși nu am fost acolo ca să le văd cu ochii mei și nu le-am trăit pe pielea mea, dar mereu când mă gândesc la tot ceea ce s-a întâmplat în trecut, mă gândesc ce diferență enormă este între prezentul nostru, cel pe care îl trăim acum, și toate lucrurile urâte care s-au întâmplat în trecut. Și deși poate mulți dintre noi avem probleme, diferite probleme, ne confruntăm cu diferite situații, totuși nu trăim ceea ce au trăit evreii în război. Și chiar cred că ar trebui să fim recunoscători pentru chestia asta. Ei bine, acestea fiind spuse, eu vă las, vă mulțumesc sincer pentru vizionare, ne vedem într-un alt videoclip și sper ca până atunci cât mai mulți oameni să citească cât mai multe cărți, pentru că cititul chiar este o activitate foarte plăcută și relaxantă și eu personal chiar nu mi-aș putea imagina viața fără cărți, fără să citesc, pentru că pur și simplu cărțile ne fac viața foarte frumoasă.